Oamenii buni, hai să vă învăț iar o rețetă de asta pizdoasă. În primul și în primul rând, aveți nevoie de 3-4 crompe, zice pe rețetă, un cancer de asta de ou și o leagă cașcaval răzălit. Am voi răzăliți cam jumătate din cât e așa. Cred că ajunge, știu pula mea. Dar nu-i bai, că dacă mai trebuie și noi ăsta, la rețeta următoare pune mai mult. Și dacă ne mai trebuie ouă, avem mașini niște ouă proaspete, zice până pula, nu fie ale proaspete, dar bune. No, țăpați ouăle, au futele crompile la fiert. Dacă vreți le puteți pune ca la pireu de cojite, tăiate bucăți, eu le-am țăpat întregi, că dracu, mai stați le cureță, că le belesc apoi așa ușor de coajă după ce sferce. Până fierb crompile, vă pune și răzăliți dracu ăsta de cașcaval și cu o sculă din asta magică, răzătoare de asta, drac și de necă, l-am răzălit, că tot îți futus dinții, cred că le. Noi că s-o găta și crompile, amu, după ce ați gătat crompile de răzălit, spargeți un ou acolo, zice ne, mai a avut-l Dumnezeu dacă vrea să spargă. Noi, ui dacă cură, că nu pot cu o brâncă, fută-l soarele să-l fută mâine, he. Te-o pica cojele acolo, fută-l Dumnezeu de ou amuși, că mai bine nu-l băgam, numai nu leagă atunci. Amu, după ce ați gătat de spart ou, vă pune și alegeți cojele, adică eu, că voi îl spargeți cu două brânci, că nu filmați nimic, așa e mai simplu. Mă pun să aleg tăce cojele, dar și după luați o furchiță și l-aspăsați așa bine să iasă ca un pireu, să amestece cu ou, cu mama dracului pe acolo. Puteți pune niște sare, niște piper, ia că mai e o cojă, da, e bat-o, că știu că este. Puneți niște secretul gustului, niște sare, niște piper, ce vreți voi să aibă gust așa faină. Dar păi eu iau mixerul, că nu fac treaba așa nouă, așa da. Numai ui cam o lipită asta. Să-mi bag pula că te pe dos mărgați tăce. Stai să-l buntuzesc o leacă și să-l scormonesc o leacă cu brâncile, că pic el după aceea atât. No, acolo cu el. Da, mar și de jale să fie. No, mai, ia că mai este. Nu lasă dracului. Îl învârciți bine cu mixerul să facă ca o pastă așa faină, după mai băgați niște făină ca să-l îngroșați, să iasă ca un aluat așa de pită cumva. Și dacă n-ați pus sare și piper sau ce ați vrut, puneți după. Îl faceți niște cocoloșe din astea și îl puneți așa la fript. Ia că s-o lipit acolo, bată-te miliția. No, îl puneți așa la fript și bă, tu știi cât de bune, hai să-mi ba pula, încercați și faceți și voi acolo și vedeți că dau taga și la fată și ne ajută Sara de Sara acolo pe la meciuri la Andreea, să-i dați o urmărire, poftă bună și să ne auzim cu bine, bățuc, ceau, ceau.